Bă, salut fraților, salut. De ce vreau să vă spun și eu să-mi cer scuze pentru abonații mei care au așteptat videoclipul, dar vreau să-mi cer scuze, frate, pentru că 2 zile n-am mai postat. Am avut și eu niște probleme în familie. N-am avut chef să fac nimica, frate. Deci am stat numai în pat, supărat și nu știu ce am avut eu. Am pierdut o grămadă de trofee, deci asta e, am avut și eu niște probleme în familie și trebuie să mă credeți pe mine. Nu voi fi eu cel mai mare youtuber Dorian Popa, să am 500.000 de abonați sau... Sunt de-abia m-am apucat și eu de YouTube, cine știe. Am avut și eu niște probleme, frate, și de-aia n-am mai învățat. Și hai să dăm la 28 de ani un meci și vreau să vă spun că sunt foarte obosit, dar pentru voi, abonații mei, care îmi dați like și care mă susțineți, uitați câte ore filmez pentru voi la 5:35 dimineața, fraților. Uitați, filmez pentru voi la 5:35 dimineața, fraților. Deci, ca să știți de ce dau eu jocul încet mereu. Dacă îl țin la cel mai mic nivel de volum, n-aș, frate, să aude jocul meu, zici că e... Uitați, acum n-am mai vorbit că mă concentram. Aolo, ce are jocul ăsta al meu, frate? Că mă duc eu pe asta. Moară veta. Olo! Da, n-am avut ce să fac. Fraților, credeți-mă că n-am avut ce să fac. Ne-a dat de ne-a julit. Nu știu cum o să se audă, frate, am făcut o grămadă de filmări pentru voi. Dar nu știu cum se aude, deci hai să dăm... Nu mai dăm la duo, dăm la solo. Mai dăm 2-3 la solo. Și la urmă mai dăm 1 la Brawl Ball sau 2. Și după aia încheiem episodul, că vreau să fie până în 11 minute, frate, da? Nu vreau să vă țin mult. Că la urmă să încarcă și greu videoclipul. Ia uite, bă, ce mă enervează ăsta. Sunt prost să moară vena. Da, da, da. Da, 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 da. Ce prost el așa dat ultima dată degeaba. Deci sunt unii care stă neapărat pe mine să mă omoare. Chiar așa, bă, frate, mă. Bă, frate. Bă. Stai prost. Știu că m-am dus doar după el. Că n-avea niciun de ăsta. Dar m-am dus după el, ca să știți. M-am dus după el. Pentru că mă enerva. Ăla, dacă nu murea de prima dată de acum, băi, frate, bă. Ăla mă omora, mă, la sfârșit, ești nebun la cap. Băi, frate, ce mă enervează asta câteodată. Și aia sucul ăla mereu. Deci, eu până nu câștig un match, 2 la solo, nu închid episodul, mă jur. Și trebuie să dăm și rău, bravo. Vedem, fraților. Deci azi pe la ora 2 după amiază o să apară un episod cu prietenul meu Adiță de car parking sau nu știu, vedem. Nu știu cum o să se audă, dar o să încarc și video-ul. Uite, filmez pentru voi la 5:38 de dimineață, fraților. Sunt extrem de obosit. Abia aștept să închei filmarea, să mă pun la somn. Sunt prost să moară beta. Oh, shit. N-aveam ce să fac. Oh, îmi risc viața, fraților. Oh, suculeț, da, da, da.
Hai mă frate, nu mai apari. Așa. Pe voi, pe mama voastră. Nu? O să mor eu. Bă, frate. Nu să faci asta, serios vorbesc. Bă, frate, ce bate vântul, mă sperie într-un hal. Vine să... Deci, bullying fișul ăsta neapărat. Și... Bă, Max, lasă-mă în pace. Eram sigur că dau eu vreun Max pe aici. Lasă-mă în pace. Și-a luat sucul și vine să mă moare, frate. Ia uite-l pe bol, cum stau în fiș. Da. Ia uite, bă, cul săracul. Da. Da, n-am avut ce să-i fac, fraților. A avut sucul omul. Dar asta e, pus 8 trofee, suntem pe bines. Mai dăm unul la solo showdown ca să... Bă, frate, ca să câștigăm un meci, bă, că nu mă las. După aia la Brawl Ball, 2 și gata. Că tot obosit, bă, frate, înțelegeți, bă, și pe mine. Am fost obosit. Filmez pentru voi la 5 de dimineață, băi, fraților. Asta e. Să termin filmarea până la capăt. Oh, bol, frate meu. Sunt prost să moară veta. Putu. Era să jur, dar m-am abținut. Bă, dar nu mă lasă ăsta în pace. Lasă-mă, frate, în pace. Deci cu bulă ăla o să am eu probleme, frate. Nu știu dacă m-au zis bine, dar... Mă, se uită 2 persoane la mine, ești prost? La 5 de dimineață. Bă, fraților, voi ați văzut la 5, la 6 de dimineață? Se uita 2 persoane la mine, mă jur. Sunt prost, moară vida. Copilaș. Da. Mamă, e bine că am plecat, că nu mai aveam viață. Bă, dar las-mă în pace. Cu fetița asta o să am probleme. Mă, cine se uită la mine, mă, frate, mă? Tureta mătii. Bă, frate, dar mă nebunește tureta aia. Așa, într-un fel, eu nu o să mai câștig, să mor eu. Să mor eu, bă, frate, bă. Are 0 gadgeturi. O, virusul corona, mă! Cu cât am câștigat cu 653 viață. Deci v-am zis că nu mă las până nu câștig locul 1. Dar cine să uită, mă, pe mine la 6 de dimineață? Nu e nimeni online să uită cineva pe mine? Și nebun la cap? Ciudat. Deci da. Mai dăm unul la Brawl Ball și încheiem episodul ăsta, fraților. Că vreau să mă bag și eu la somn, să mă trezesc la 1-2, să mai fac un episod și am scăpat și ziua asta. Deci, cum am zis, vreau și eu să strângem, dacă vreți voi, vreau și eu să strângem la acest episod. Vreau să strângem la acest episod, fraților,
16 like-uri și 30 de abonați dacă puteți. Hai să strângem și noi la acest episod, fraților. 30... să strângem la acest episod 16 like-uri, fraților. Și să strângem cât de curând săptămâna asta. Să strângem 30 de abonați, fraților. Mamă, mă rupe ăștia, mă rupe. N-am ce să le fac, frate. N-ai, mă, ne-a dat gol, n-ai ce să le faci la oameni. Joacă OP, joacă OP. Da, el primul de la noi din echipă moare în continuu. Mai mă. Oh, oh. Oh. Du-te, bă! Bă, frate, e prost rău ăsta, bă! A jucat-o pe oamenii, n-ai ce să le zici. Da, -4. Și cam asta a fost episodul, fraților. Vreau săptămâna asta cât de curând să strângem 30 de abonați. La episodul acesta vreau să strângem 16 like-uri dacă vreți voi. Azi o să mai apară un episod, ca să știți voi. Și atât. Ceau, v-am pupat.